cea mai mare și cea mai bună lecție pe care am putut să o învăț a fost aceea de a învăța să nu mai forțez nimic. Să nu mai forțezi prieteniile, să nu mai forțezi relațiile, oamenii din jurul tău, să nu mai forțezi, atenția cuiva, dragostea. E bine să lași lucrurile să vină de la sine. Orice lucru forțat deja nu mai valorează nimic. Nu mai are rost. Nu mai are rost să stai undeva unde trebuie să forțezi ceva sau pe cineva. Lucrurile care sunt menite să se întâmple se vor întâmpla. Așa că mai bine lasă totul să fie și să se întâmple. O să fie mai frumos. Așa că lasă viața să te surprindă.